And he wants me to share with you Și El mi-a spus să vă împărtășesc acest cuvânt cu dumneavoastră, a testimony out of my life. cât și o mărturie despre viața mea. I want to talk to you about the cross. Vreau să vă vorbesc despre cruce. Without the cross, Fără cruce, we have nothing. nu avem nimic. So I want to share some things with you, Așa că aș vrea să vă împărtășesc câteva lucruri, how the Lord has directed my life. cum Domnul a lucrat în viața mea. I want to say first of all În primul rând, that I received Jesus aș vrea să vă spun că L-am primit pe Domnul în inima mea as my Lord and Savior ca Domn și Mântuitor when I was 14 years old. când aveam 14 ani. And then a year later, Iar un an mai târziu, when I was 15, când am avut 15 ani, I was filled with the mighty Spirit of God. am fost umplut cu Duhul Sfânt. I'm 62 years old now. Am 62 de ani acum, And so I have been involved așa că am fost implicat with the things of the Spirit of God în lucrarea Duhului Sfânt and Pentecostal people și cu oameni din religia pentecostală for 47 years. de 47 de ani. What a blessing. Ce binecuvântare! What a Slavă joy. Domnului! When I was filled with the Holy Spirit, Când am fost botezat cu Duhul Sfânt, I realized just a couple of years later câțiva ani mai târziu am realizat that God was calling me into the ministry. că Domnul mă chema în lucrare. And when God began to deal with me Și când Domnul a început să lucreze about going into the ministry, și să-mi spună și să mă cheme în lucrare, I was not going to go. nu am vrut deloc să accept lucrurile I acestea. am not going to be a preacher. Am spus, nu voi fi un predicator. I am not going to preach the gospel. Nu voi predica Evanghelia. No, God, Nu, Doamne, not me. nu eu. You can pick somebody else. Alege pe altcineva. I'm not going to do that. Eu nu mă duc să fac asta. I was going to be a musician. Voiam să fiu un muzician. That's what I was going to do with my life. Asta voiam să fac cu viața mea. At the age of 8 years old, La vârsta de 8 ani, I began to play the drums. am început să bat la tobe. By the time I was 12 years old, Când am avut 12 ani, I was playing in nightclubs. cântam în cluburi de noapte. And so when God began to deal with me Și când Domnul a început să lucreze în viața mea about going into the ministry, și să mă cheme în lucrare, I told God, i-am spus Domnului, there is no way nu se poate. I am going into the ministry. Nu se poate ca eu să slujesc. Because by the time I was 19, Fiindcă atunci când am avut 19 ani, I was a drummer in a rock band. eram toboșar într-o formație rock, I had long hair. aveam păr lung, I'm not sure what happened. nu știu ce s-a întâmplat, My hair went away. părul mi-a căzut. I think some of you men can relate. Cred că bărbații știu cum este. But when I was 19, Dar când am avut 19 I ani, had long hair aveam păr lung and I was going to be a drummer și eram un toboșar in a rock band. într-o formație rock. But at the age of 19, Dar la 19 ani, God began to deal with me Domnul a început să lucreze în viața in a mea, very supernatural way. într-un mod foarte supernatural. And there were several things that God began to do Și câteva lucruri Domnul i-a făcut to draw me unto Himself. ca să mă atragă spre El. And the thing that caused me to choose to go into the ministry Și ca să mă facă să aleg să-L slujesc pe El. was a dream that I received from the Lord El mi-a dat un vis that I want to share with you. pe care vreau să-l împărtășesc cu dumneavoastră. It was an ordinary night. Era o noapte obișnuită, I had gone to bed. m-am dus la culcare, I wasn't expecting anything, nu mă așteptam la ceva neobișnuit, but God gave me a dream. dar Domnul mi-a dat un vis. And in this dream, Și în acest vis, at the very beginning of it, la începutul visului, I was in a crowd of people. eram într-o mulțime. And as I was in this crowd of people, Și cum eram în acea mulțime, they were all looking one direction. toți se uitau într-o singură direcție. And I knew immediately Și am știut imediat that I was part of the crowd că eram parte din acea mulțime that was watching Jesus care se uita la Isus, as He was carrying His cross care își ducea crucea to be crucified. ca să fie răstignit. I was back in the crowd. Eram în spatele mulțimii, The people were taller than I was in the dream, toți oamenii erau mai înalți în acel vis, so I couldn't see Jesus, așa că nu-L puteam vedea pe Isus. but I knew Dar știam
that he was in front of me. că El era în fața mea. And so as I saw the people, Și cum vedeam acea mulțime, I began to cry at the top of my voice. am început să strig. No! Nu! No! Nu! And I began to push people out of the way. Și am început să dau lumea la o parte. I began to fight and claw my way to Și Jesus. să-mi fac drumul spre Isus. And finally I pushed all of the people out of the way. Și în final am dat pe toată lumea din jurul meu la o parte. And I saw Jesus. Și l-am văzut pe Isus. And when I saw Jesus, Și când l-am văzut pe Domnul, he was face down in the dirt. era cu fața la pământ. You remember from the scriptures, Vă amintiți din Scriptură, there was a point as he carried his cross un moment în care El și-a dus crucea where he fell under the weight of it. și a căzut sub greutatea crucii. And when I saw him, Și când l-am văzut, he had just fallen down era în acel moment căzut under the weight of the cross. sub greutatea crucii. His face was buried in the dirt. Fața lui era în pământ. And for a moment he didn't move. Și pentru un moment El nu s-a mișcat. And he slowly began to lift his head. Și încet a început să-și ridice capul. And when I saw his face, Și când i-am văzut fața, I have never seen a face so bloody. n-am mai văzut niciodată o față așa de sângerândă. I have never seen a face so bruised. N-am văzut nicio față cu atâtea vânătăi. He was black from the wounds. Era negru de la atâtea răni. His face was covered with blood Fața lui era acoperită cu sânge and was covered with mud. și cu noroi și murdărie. His hair was covered with mud. Părul lui era murdar. The crown of thorns was upon his head. Coroana de spini era pe capul lui. And he slowly lifted his head Și a ridicat încet capul and he turned and looked up at me. și s-a uitat exact la mine. And when he looked at me Și când s-a uitat la mine and I looked into his eyes, și eu m-am uitat în ochii lui, not one word was said. nici măcar un cuvânt nu am putut rosti. But when I looked in his eyes, Dar când m-am uitat în ochii lui, these words crossed my mind. aceste cuvinte mi-au trecut prin minte. This is what I am doing for you. Aceasta este ce fac eu pentru tine. Now what will you do for me? Dar tu ce faci pentru mine? And the dream ended. Și visul s-a sfârșit. And I woke up M-am trezit with tears running down my face. cu lacrimi pe obraz, My bed was wet with sweat, patul era ud de transpirație and I surrendered to God. și mi-am dat viața Domnului. So I want to say to you Și aș vrea să vă spun that I am here tonight că sunt în această seară aici, because of the cross. datorită crucii. So I want to talk to you about the cross for a few moments. Și aș vrea să vă vorbesc despre cruce în următoarele momente. I want to read from Galatians chapter 2.